Salut toată lumea! Hai să faci un videoclip de mai. Eu sunt Fabian. Știți că aici e o mapă de-a mea. M-am mâncat niște ore. Nu pot să trec de parcurul ăsta groaznic de greu. Cel mai greu parcur. Scuzați-mă că n-am jucat Hunger Games, cum mă cunoașteți. Am trimis-o pe aia înapoi. Atunci îmi pare rău și că am trimis-o pe aia înapoi. Vă rog să dați like la videoclipurile care le fac și să dați și voi mai like-uri. Vă rog, că văd că nu vă place. Ce aveți? Cu mine nu vă place. De mine sau... Sunt și un nou venit, dați măcar un like, ceva. De mine nu dați niciodată like-uri. Și dacă nu mai în jur îmi dați hack. Juca Hunger Games. Yes. Fix acum mă merg când Hunger Cover USB. Merge minus 45. Salut, bă. Vă rog să dați like-uri. Dacă dați like-uri, bun. Sper că la ale tata. Cât suntem în server. Atât de puțin. Up. Ios. Up. Câte minute? 2 minute. 30 de secunde. Bani. Să dați like-uri și da în descriere mape. Dacă vreți, poate vă pot și câștiga. Pot trimite în bun. Mergem direct la acest. Eu am șters. Hai repede. Excavatoring damage. I'm for you, motherfucker. Bun. Cam asta a fost tot.